Du-te, bă, acasă, bă, ce mai stai, bă, pe capul meu, bă, du-te, bă, acasă, te așteaptă femeia, ai zis că vii de anul nou, că stai până la anul nou, că stai până la Revelion, că de Crăciunul vechi, de Crăciunul pe stil nou, de Crăciunul pe stil vechi, ce aștepți, bă, acum, bă, să vină anul nou chinezesc? Du-te, bă, acasă, te așteaptă femeia aia acasă, te-o aștepta și băia micii, cum dracu le spune, de ea aveți voi pe acolo, da, te-o aștepta și cerbi ăia de... Nu le-ai dat să mănânce, de unde să le mai dau, băi, că eu n-am furaje, n-am dat să... Du-te, bă, odată acasă, mă. Pleacă, bă, odată de aici, bă, du-te, bă, care s-a suficient. Du-te, bă, n-auzi, ai? Te-ai mai băgat și acolo, zici că nu te văd. Du-te, bă, acasă, uite-l, bă, ce face, uite-l, bă, uite-l. Uitați-l, bă, și voi, uitați-l și voi. Ne, iete-l acolo. Pleacă, bă, du-te, bă, acasă, ieși, bă, de acolo, bă, cum te-ai băgat, bă, acolo, tu lipseai pe cap acum. Doamne, nici foc în sobă nu pot să fac cu ăsta. Du-te, bă, acasă, ieși, bă, de acolo odată, bă. Ieși, bă, odată, bă, du-te, bă, acasă, bă, du-te, bă, că te așteaptă femeia.